conflictul. Îl avem pe Andrei Șvarț alături de noi, este expert în Orientul Mijlociu. Mulțumesc că ați acceptat invitația. Bună seara! Bună seara, domnule Gheorghe, mulțumesc tare mult pentru invitație. Hai să le luăm pe rând, hai să începem cu tensiunile dintre SUA și Iran. SUA a amenințat deschis Iranul, dacă nu se ajunge la un acord nuclear, ar putea bombarda fără probleme Teheranul. Vedem și o mișcare de trupe pe acolo, adică aviația americană e prezentă în zonă. Probabil ar aștepta doar o comandă din partea lui Donald Trump. De partea cealaltă și Iranul răspunde la fel cu amenințări la adresa Statelor Unite. Cât de mare e riscul de a escalada un conflict între cele două puteri? Riscul este foarte mare. Atunci când există discuții pe tema negocierilor de pace potențiale, riscul ca acestea să nu se întâmple, să nu ducă la un rezultat concret, este de asemenea foarte mare. Vedem acest lucru, din păcate, și în cazul vecinilor noștri, ucrainienii. Rusia a fost încurajată și acest lucru nu este de mirare și nu este ceva care pentru specialiști în privința Rusiei, a liderilor de la Kremlin, e o surpriză. Ei au fost încurajați și au atacat cu mai mare ferocitate orașele ucrainene și au omorât civili ucraineni. De asemenea, în cazul Iranului, conducerea de acolo, care este aliniată cu conducerea de la Kremlin, dar și cu conducerea de la Beijing, încearcă să găsească orice fel de vulnerabilități în ceea ce privește politica americană, dar și în ceea ce privește politica europeană. Și, din păcate, discuțiile din ultima lună și jumătate, iscate de anumite elemente prezentate către președintele Trump, nu fac bine pentru lumea liberă. Și aici mă refer la Uniunea Europeană, la Marea Britanie, Statele Unite, Canada, Israel, Australia, Coreea de Sud, Taiwan și așa mai departe, Japonia. Deci aceste dictaturi, Iranul, China, Rusia, Coreea de Nord, profită, sunt încurajate și se coordonează. Ce încearcă în aceste momente administrația Trump? Încearcă o decuplare și o fărămițare a acestei grupări de delicvenți la nivel internațional. Știți, mie mi-a mai atras atenția o chestiune care ar aduce o nuanță răspunsului dumneavoastră sau puteți să vă spuneți părerea și despre asta. În timp ce Statele Unite ale Americii încearcă să decupleze cel puțin economic Federația Rusă de China, astfel încât să nu dea o mare putere economică așa, a reușit din păcate să facă alt lucru, să apropie de China niște aliați tradiționale ai Statelor Unite. Vorbim de Coreea de Sud, vorbim de Japonia, care neașteptat, înainte ca Donald Trump să anunțe acele tarife cu mult fast în urmă cu o săptămână și jumătate, au semnat un acord comercial cu China. Adică vorbim de o apropiere între niște aliați tradiționale americani, cel puțin după cel de-al doilea război mondial, și adversarul lor pe plan politic regional. Așa este, e o foarte bună observație, de aceea eu sfătuiesc atât membrii administrației de la Casa Albă, cât și partenerii din țările lumii libere să aibă foarte mare grijă nu numai în ceea ce fac, ci și în privința discursului. Revenind și trebuie să mai spunem ceva, atât Coreea de Sud cât și Japonia știu foarte bine, împreună cu Filipine, dar și alte țări din regiune, nu doar Taiwanul, știu foarte bine că se află în cătarea armelor Chinei. La fel precum toate aceste țări, inclusiv China, se aflau
la începerea celui de-al doilea război mondial în cătarea armelor Japoniei, Imperiului japonez. Situația s-a schimbat, Imperiul răului este în acest moment în acea zonă China, împreună cu Coreea de Nord, pe care a și sprijinit-o ca să existe încă un element de contrapondere pentru Statele Unite și de preocupare pentru Statele Unite și pentru aliații regionali în condițiile în care s-ar risca un război. Da. Acum, referitor și e foarte important să spunem pentru telespectatorii dumneavoastră că până la urmă această coordonare între aceste țări, inamici ai noștri, ai tuturor, continuă. Deci Statele Unite deocamdată nu a reușit să decupleze în vreun fel aceste țări. Și trebuie să fim foarte, foarte atenți, să lăsăm orice fel de naivitate, și văd naivitate și în această administrație, am văzut naivitate, din păcate, și cu rezultate tragice la nivel internațional și în fosta administrație de la Casa Albă. Da. Eu nu am partipriuri în această privință și încerc să văd lucrurile din perspectiva strategică a ceea ce ne preocupă pe noi, și anume să nu fim atacați din nou de către Rusia, să nu fim atacați de către China din nou, pentru că ei au făcut acest lucru fie din neglijență, fie pentru că au dorit în acest fel să răspundă la primul război al tarifelor lansat de către administrația Trump 1 și au lansat China COVID, armă biologică. Aceasta este una dintre teoriile de lucru. Și pe de altă parte vedem Iranul, care și-a creat acea rețea de miliții teroriste în întreaga zonă, în care a atacat atât Israelul cât și Arabia Saudită. Să nu uităm că milițiile teroriste Houthi din Yemen au atacat Arabia Saudită de multe ori, forțând ca armata Arabiei Saudite să lanseze un război contraterorist în Yemen. De asemenea, avem Qatarul, da, care a fost izolat de către Arabia Saudită și de partenerii săi, țările sunite din regiune, cu mici excepții, da, și Qatarul este o țară sunită cu o conducere extremistă islamistă. Dar realpoliticul, despre care se discută foarte mult în această perioadă, face ca să vedem în Qatar baze americane, spre exemplu, în continuare. De ce? Pentru că acestea sunt aproape de Iran, peste Golf de Iran, și sunt apropiate și de alte puncte nevralgice din lume. Spuneați dumneavoastră despre faptul că Statele Unite au deplasat bombardiere strategice, da, în apropierea Iranului, relativă apropiere. Atunci când vorbim despre aceste bombardiere strategice, lumea se parcurge foarte rapid de către ele, dar, bineînțeles, faptul că sunt în Oceanul Indian, la baza Diego Garcia, face ca Iranul să se afle în foarte imediată proximitate. Da. Iranul, aceste deplasări de tehnică militară fac ca Iranul să înțeleagă mai bine că administrația Trump nu se joacă în această privință. Ce a spus Donald Trump este foarte clar. Fie se ajunge într-un termen relativ rapid la o înțelegere care să fie una mult mai bună decât JCPOA-ul în care am intrat în 2015 cu Iranul și care a fost eliminat în 2018 de către prima administrație Trump, sau se va ajunge la o altă cale de eliminare a programului nuclear iranian. Iranului suntem pe final. Spuneți-mi, vă rog, puțin și de Israel-Hamas și de ce se întâmplă în Fâșia Gaza. Israelul
continuă să preseze mișcarea teroristă Hamas, dar și celelalte grupări teroriste din Fâșie, pentru a elibera cei 59 de ostatici pe care aceștia îi țin în tunelurile de sub Gaza. Dintre aceștia se știe că, din păcate, doar 20 și ceva dintre aceștia s-ar afla în viață, în condiții foarte proaste. Restul au fost omorâți și corpurile lor sunt ținute și acestea ca monedă de schimb pentru sute de teroriști, fiecare dintre aceste corpuri ale israelienilor omorâți, pentru sute de teroriști aflați în închisorile israeliene. Armata israeliană acționează în aceste momente în mai multe zone de acolo, dar evită în continuare zonele în care se știe că se află cei răpiți. Nu se știe despre fiecare dintre cei 59 locații exactă, dar în privința mai multora se știe unde se află, mai ales cei aflați în viață, și se evită acele zone. Nu s-a intrat nici cu trupe, deci nici cu tancuri și trupe de infanterie. Nu se lansează nici atacuri aeriene spre acele zone și bineînțeles că Hamasul profită de această situație și continuă, pentru că ei sunt, la fel ca și regimul de la Teheran, sunt fanatici religioși, din punct de vedere religios, și este foarte greu de ajuns cu ei la un acord până la urmă, mai ales dacă nu consideră că au ceva de pierdut. Și în condițiile în care pentru aceștia moartea este un ideal mai presus decât viața. Se martirizează cumva la ei, asta trebuie să le explicăm. Adică au altă percepție asupra morții față de cum avem noi. Atunci când mori pentru o cauză pe care o consideră ei ca fiind o cauză, cumva mori ca un martir. Asta e explicația. Pentru care e foarte greu să ajungi la un acord cu ei. Bun, vă mulțumesc, domnule Schwarz, o să mai facem discuții mai pe larg. Cei de acasă știu că sunteți un bun prieten al emisiunii noastre, însă suntem pe final acum. Vreau să le mulțumesc celor de acasă pentru atenție și să le spun că ne revedem luni aici la Prima News. Rămâneți cu bine, un weekend cât mai bun și o seară cât mai bună vă doresc.